Astăzi sunt un pic invidioasă pe ceea ce au ales polonezii și anume un președinte suveranist care, în loc să schijuiască și să taie în carne vie, acesta taie taxe și impozite de la oamenii vulnerabili. Nu la noi, de la oamenii vulnerabili se taie ore de lucru și salariu, ca să nu poată să trăiască. Deci, dacă mă întrebați dacă da, sunt invidioasă, sunt ciudoasă, sunt cum vreți voi să fiu, pentru că acei oameni vor trăi bine și noi nu. Noi nu am meritat, peste ei n-au mai venit rușii, n-au mai venit această placă stricată, hodorogită, că vin rușii, că ne invadează și așa mai departe. Deci acolo n-au mai venit și chiar s-a semnat decrete pentru scutirea impozitelor, taxelor de către oamenii vulnerabili. Deci e bine, nu? E bine, e bine. La noi e rău, e răuț. Nu o să mai rămână, dragilor, nimeni în țara asta, pentru că și eu mă gândesc serios, împreună cu familia, să părăsesc această mizerie de țară, că aici nu se poate trăi. Care aveți posibilitatea? Părăsiți, fugiți cât mai repede, că o să fie din ce în ce mai rău.